Pacea Domnului! Este o mare bucurie pentru mine că în această dimineață putem să fim împreună. Este sabat și am venit la oră de rugăciune. Am o întrebare, dacă cineva își amintește când am fost aici la dumneavoastră sau n-am fost? Nu. Ok. Numele meu este Pop Eduard, vin de la Târgu Mureș și atunci de la ora 11 o să vă spun mai multe lucruri. Este foarte important rugăciunea pentru noi, pentru că prin rugăciune ne putem spune problemele, bucuriile, dorințele. Prin rugăciune putem să vorbim cu Dumnezeu, dar pe lângă rugăciune este foarte important și cuvântul, pentru că prin cuvânt ne poate răspunde, prin cuvânt înțelegem voia Lui. În această dimineață mă preocupă un gând foarte important și o întrebare. Avem motive de laudă lui Dumnezeu. Este perioada când aproape în fiecare biserică s-au organizat momente de laudă, de recunoștință și în această dimineață aș vrea să vă întreb, avem motive pentru care să spunem lăudăm pe Domnul cu toată inima? Am vorbit cu cineva săptămâna trecută, de aici a pornit totul, și acest prieten de-al meu, în loc să vorbim lucruri frumoase, pozitive, a început să se plângă în ghilimele și numai probleme și așa am stat și mi-am gândit, de ce eu, vorbesc de mine, avem această slăbiciune să ne uităm întotdeauna la paharul sau partea aceea care nu e plină a paharului. Dacă începem să facem un gând și să enumerăm câteva lucruri, avem viață toți care suntem aici, deci trăim. E primul lucru. Avem sănătate. Acum mă uit la sora, dar în majoritatea suntem bine. Avem o familie, avem o casă, avem o mașină, avem mâncare, apă, telefon și tot, haine. Sunt 7-8 lucruri care le avem în fiecare zi cu ajutorul lui Dumnezeu. Poate că avem 2, 3, 4, fiecare știe problemele lui. De ce omul se gândește mai mult la minusul pe care îl are și nu la plusul pe care am primit de la Dumnezeu? Am citit cuvintele psalmistului și el a trecut prin probleme destul de grave. Eu zic că niciunul dintre noi n-am suferit, cel puțin, acum vorbesc la începutul tinereții lui, ca și David, și îl găsim în psalmi atât de frumoase cuvinte, când era în necaz, când avea probleme, dar întotdeauna găsea cuvinte de laudă și întotdeauna era fericit pentru că îl are pe Dumnezeu în inimă. Am cântat în această dimineață, ce bine este că putem să umblăm cu Isus. Ce bine este că a murit pentru noi. Ce bine este că l-am cunoscut și suntem aici în acest locaș. Haideți să citim câteva gânduri din Psalmul 103. Binecuvântează suflete pe Domnul și tot ce este în mine,
să binecuvinteze numele Lui cel Sfânt. Binecuvântează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate fără de legile tale, El îți vindecă toate bolile tale. El îți izbăvește viața din groapă, El te încununează cu bunătate și îndurare. El îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Așa spune David, că vreau să-L binecuvântez pe Domnul din tot ce este în mine. Asta pentru mine înseamnă că ar trebui să pun deoparte cele negative în viață și tot ce este în mine să spună slăvit să fie Domnul, și Domnul care ne iubește știe tot ce este bine și nu este bine pentru mine. Aș vrea să vă spun în dimineața asta o experiență. Eu n-am fost întotdeauna așa cum sunt astăzi. N-am umblat la amvoni, fiind copil adventist, botezat la 17 ani, dar întotdeauna încercam să fug de slujire și mă gândesc și de la o rugăciune. Dar acum aproximativ 4 ani jumate, Dumnezeu mi-a atins inima și mi-a schimbat viața. Poate dacă nu vă amintiți atunci de la ora 11, vă spun mai multe. Dar acum 4 ani jumate s-a născut o dorință în inima mea de a ajunge la închisoare, să vorbesc cu acei oameni care sunt închiși în închisoare. Vă amintiți acea pildă când spune Iisus că cei din partea stângă și dreapta, și atunci este acea înșurire când spune că am fost închis sau am fost în închisoare și nu m-ați vizitat sau ceilalți m-ați vizitat. Am citit aceste gânduri și sufletul meu așa s-a aprins de acest dor. Am început să mă rog, cred că 1 an de zile m-am rugat, dar aproape fiecare zi, Doamne, ajută-mă cumva să ajung la acei oameni care într-adevăr au greșit, într-adevăr merită, mă gândesc că cei mai mulți merită să fie acolo, pentru că faptele lor așa au fost, consecința faptelor că a ajuns acolo, dar zic, Doamne, ai murit și pentru ei. Dacă ei nu află adevărul, dacă ei nu află această frumusețe a Evangheliei, ce se va întâmpla cu acești oameni? Și tot m-am rugat și parcă nu s-a ivit nicicum. Și atunci, după vreun an de zile, am zis, Doamne, sigur că merge altcineva care e mai potrivit, care e mai la locul lui, are experiență și nu sunt eu acel om care ar trebui să fiu acolo. Și cu aproximativ 6 luni primesc un telefon de la persoana care se ocupă cu lucrarea în penitenciar și mă întreabă dacă vreau să mă duc și eu. Nu știu dacă ați trăit asemenea momente când deja renunți la ceva și din nimic minunea lui Dumnezeu te sună și zice că s-a rezolvat această problemă. Zic sigur că da, spune să-mi trimit poza de buletin, trebuie să fac acolo hârtiile și tot ce trebuie și urmează prima zi. Știți, acum noi suntem aici și mă gândesc așa la început de sabat, nu știu cum va sfârși, dar la început n-are nimeni gânduri rele cu mine, să mă omoare, să mă bată, no, sper din tot sufletul că n-am venit cu aceste gânduri, dar intri acolo și se schimbă totul. După ce am intrat pe prima ușă și deja acel sunet când se închide ușa după tine, nu știu, fratele, ați fost sau... Am înțeles. Ok, bine, mă bucur.
Trebuie să, efectiv, cheile, telefonul, pormoneu, deci tot ce e personal trebuie să închizi acolo într-o cutiuță, îți dă o cheie. Mi-a luat Biblia pe care l-am dus cu mine și cred că 1 minut l-a verificat, nu cumva să fie vreo lamă ascuns, habar n-am ce pot să bagi într-o Biblie, dar o cartelă, nu știu. Și nu știu dacă ați călătorit cu avionul și ați trecut de acel control, dar eu cred că aici e înzecit lucrurile. No, am trecut de primul control, a venit polițistul care ne-a preluat, am fost 2, și am mers spre spate, e o curte mare unde numai polițiști sunt, nu e nimic încă. Am ajuns la poarta în care chiar intram în penitenciar, acolo aceeași lucru, cu numele trebuia scris și controlul, să nu cumva să avem ceva la noi. Și am simțit prima dată când am pășit înăuntru că aici tot ce am știut eu până acum nu mai este nimic valabil. Știți că în viață ne trezim în fiecare dimineață, fiecare aveți locul de muncă sau școala sau tot ce aveți, dar așa mare știm, nu? Fiecare cu meseria lui, cam ce are de făcut în fiecare zi. Dar când intri între acei oameni și vă spun ce vezi în filme sau nu știu unde mai vezi aceste lucruri, e chiar adevărat. Deci niște oameni uriași, tatuați, cu tunșchel, lucruri râte, dar am simțit că singurul care mă poate ajuta e numai Dumnezeu. Deci, știința mea, să zic așa, sau tot ce am știut eu despre viață, aici s-a terminat. Și polițistul merge în față, dar el n-are nicio treabă, el se duce, noi mergeam după el și așa se plimbă între tine, așa se duc oamenii, acolo e o masă de ping-pong, jucau basket, era momentele acelea de, mă gândesc, o oră, 2, care erau și ei afară la aer și ne bagă într-o sală unde 15-20 de persoane cam așa aveau loc, cu masă, cu scaune. El pleacă și încep să vină să aducă deținuții. În prima ocazie, aproximativ 8-9 oameni au fost și eu care eram convins că el rămâne cu noi, polițistul, și n-a rămas. S-a dus. Și într-o încăpere așa, vă imaginați 15-20 de locuri, ca o sală mai mică de școală, am rămas noi 2 și ei. Și m-am gândit, Doamne, cum o să pot vorbi? Pentru că se uitau așa insistent și fiecare aștepta, nu știu ce aștepta, habar n-ai ce e în gândul lor, de ce au venit acolo, cu ce gânduri au venit, numai să scape, să fie timpul mai... sunt multe gânduri și am experimentat încă o dată puterea Duhului Sfânt, pentru că trebuie să știți, și ăsta, ce vă spun acum, nu este spre lauda mea, ci spre lauda Domnului, că eu n-am pregătit hârtie niciodată, nu scriu nimic, nu notez, pur și simplu acasă mă rog și zic, Doamne, Tu știi de ce am eu nevoie prima dată eu și biserica și acel lucru voi zice. Și așa m-am dus și acum, bine, poate cu mai multă rugăciune, dar așa m-am dus și acum și Dumnezeu mi-a dat putere să-i explic că și eu sunt păcătos ca și ei, și eu am problemele mele. Singura diferență între noi, că păcatul meu nu a fost așa de mare împotriva statului ca să ajung aici, dar cumva am încercat să le explic că viața nu se oprește aici. Și după ce ei ies de la închisoare, se poate altcumva. Se poate găsi pe Dumnezeu, se poate găsi jertfa lui Hristos și dacă acceptă această jertfă, atunci viața lor se va schimba. A fost foarte frumos pentru că a doua oară au fost și mai mulți, apoi tot așa cum am mers, bine, nu din cauza mea, ci Domnul a lucrat în inima lor,
mă gândesc că o zis la unul la altul, habar n-am cum se întâmplă acolo, dar la urma urmei am numărat că au fost vreo 28, ultima ocazie înainte de vacanță, și întotdeauna am simțit că exact se întâmplă ca în lumea noastră. Pe unii le interesează cuvântul și la alții nu, este numai un timp ca să treacă această oră mai repede, dar am simțit călăuzirea lui Dumnezeu și laud astăzi și vreau să spun mulțumesc lui Dumnezeu pentru că mi-a oferit această ocazie, mi-a arătat cum e să te simți fără protecție, cum e să te simți așa că numai îngerii pot să te salveze și poate să țină acei oameni, să zic, la 1 metru 2 de tine, să nu se apropie. E foarte bun Dumnezeu cu noi. În această dimineață trebuie să recunoaștem că Dumnezeu este bun cu fiecare dintre noi. În această dimineață trebuie să vedem întotdeauna partea bună a vieții noastre. Trebuie să avem rugăciune de mulțumire pentru că Domnul, în primul rând, ne-a creat, ne-a salvat și ne-a promis o viață mai bună în ceruri. Vedem cuvintele lui David. Vedem că atunci când era în suferință, a putut să laude pe Domnul. Vedem când îi era bine și atunci a putut să laude pe Domnul. Omul are o slăbiciune când îi merge bine, când totul e în regulă, cam uită sau nu-și amintește atât de des de Dumnezeu, dar să nu cădem și noi în această greșeală. Foarte, foarte tânăr m-am căsătorit și nu știu dacă fratele Edi Cristia vă spune ceva, sigur, așa. Ținea evangelizare în Belgia, soția mea sau soacră mea e din Belgia, și fiecare zi mergeam cu autobuzul, încă n-aveam mașină, și veneam cu el acasă. Aveam 19 ani, eram tânăr și am ajuns cumva la un moment de nuntă, de pregătire. Dar în tinerețea mea cumva n-am fost sigur că aceasta este calea lui Dumnezeu. Eu sunt prea tânăr să mai aștept, da, iubesc pe fată, știți cum e. Și vorbind cu el, m-am prietenit a doua sau treia seară și l-am întrebat: uite, frate Cristia, ce ziceți? Tot mă rog, dar parcă nu simt nimic, nu știu exact care este drumul. Și s-a uitat la mine, ne-am oprit, s-a uitat la mine și zice: Eduard, când ai avut de luat decizii mai mici, l-ai întrebat pe Dumnezeu? Păi zic că, frate, sincer, nu prea, că păi am știut totdeauna ce să fac. Păi da, atunci acum aștept să-ți răspundă când stai în fața acestor lucruri mari? Trebuie să începi la lucruri mici și atunci, încet, o să cunoști glasul lui Dumnezeu. Și mi-a rămas așa în minte și în inimă acest gând. Și atunci când e bine, trebuie să-L căutăm pe Dumnezeu. Și atunci când totul merge perfect în viața noastră, noi trebuie să-L lăudăm pe Dumnezeu. Numai când vin greutățile, numai atunci când nu mai vedem calea în stânga, în dreapta, ce trebuie să facem, atunci să-L căutăm, ci în fiecare zi să-i dăm slavă pentru tot ceea ce avem. Și sunt sigur că pe acest drum pe care mergem, pe calea îngustă, cum spune Scriptura, vom fi biruitori și vom ajunge să ne întâlnim cu El.
Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin.